Asta e practic o stâncă. Ce mare! Și soarele apune. Ne așteaptă un grătar de pește. Și e frumos și bine. Când lumea se agită cu corona, aici e liniște și pace. Vă salut de pe insula Borneo, aici la mare, soare, pe plajă. Viața e încă relaxată, gândește bine de ce se întâmplă în lume cu coronavirus. Aici situația încă e ok, așa că mama asta e liniștită. Sunt bine. Sunt într-un sătuc pescăresc în Malaysia, pentru că insula Borneo e împărțită de 3 țări, Malaysia, Indonezia și Brunei. De aproape 2 luni m-am tot învârtit pe insulă, am mers aici de aproape o săptămână în sătucul acesta. Greu să pleci de aici. Vis-a-vis de virus, din păcate de câteva zile a ajuns și la noi, pe insulă, dar în continuare nu-i panică, situația e încă liniștită. N-am văzut oameni cu măști, lumea încă se salută, lumea încă mai ia la autostop, lumea încă mă primește în casele lor. Așa că nu știu ce va urma în zilele următoare, dar deocamdată ok, bineînțeles, s-au luat măsuri, zboruri anulate, bineînțeles, control la graniță, de fiecare dată când trec dintr-o țară în alta, din Brunei în Malaysia, din Malaysia în Indonezia și așa mai departe, îți face control de febră, trebuie să completezi anumite documente, încă e ok, așa că toate cele bune. Ultima, nu știu, jumătate de oră, ultima oră cumplită. Cred că o să-mi urmez instinctul și da, mi-am dat seama că nu cred că pot face față fizic. Nu doar că se aud tunete în depărtare, am văzut și un fulger. Stați acolo departe. Ce prăfuiți sunt! 27 de kilometri până la graniță, am luat-o pe jos. Chiar dacă e absurd să port mască așa, sunt singur pe drum. În schimb am văzut că trec mașini, nu oprește nimeni, măcar să vadă că am mască. Bă, înțeleg ăștia cu mașina normală, da, nu. Dar ăștia cu camionetele, frate. Păi, ce costă, mă, să mai ia în spate? Mă rog. Nu e judecăm. Dar totuși... Aha, s-a întors bărcuța. Hai să vedem ce a prins. Dacă e pește sau nu e pește. Fish? Pește în Malay, ikan. Where's the fish? Oh, so this is the kingfish? Yes, kingfish. Sultan fish? Sultan fish. And the other? The other, this is lumek. This is lukang. This is kwasi. So many. This is nangit. This is duai. The son of duai. This is kingfish.
This we call emperang. Perang. Yes. It's very, very have a Golden fish. not golden fish. It's gold. Just Deja avem clienți și avem lumea să cumpere pește. Fish. De gambardă. Ok, părăsesc Bintulu cu o 300 de zahăr în mână și cu speranță că se pare că cam evoluează treaba cu corona. Bruneiul, din câte am înțeles, s-a închis. Sunt cazuri și pe aici, așa că sper să am noroc la Iamănene. Să vedem cum evoluează. Și sper să trec și în Indonezia și să traversez Indonezia și așa mai departe. Bă, rucsacul pare din ce în ce mai greu. Ideea e că data trecută când m-am învârtit în Borneo, îmi lăsasem o parte din el în Kota Kinabalu, la gazda mea. Dar ne descurcăm. Hai că se pare că merge până la urmă autostopul cu tot cu corona asta. M-a luat domnul Lau până spre Tatau, primul orășel, și chiar am aflat o legendă. Tatau în limba lor înseamnă I don't know, nu știu. Și e doar la o distanță de vreo 50 ceva de kilometri de Bintulu și mai departe urmează Cebu. Mai avem. Thank you so much. gracias. Am ajuns în Cebu, mă rog, aproape, cumva pe centură, cu Nunui din Filipine și cu familia lui. Acum, să vedem, poziționarea cam nasoală. Și mergem mai departe. Good? Yeah. Un șofer cam nebun. Camionetă din nou. Vreau să ieși în orașul ăsta din Cebu. Deci m-a lăsat o mașină cumva la intrare. Am mai luat o mașină până undeva într-o zonă de mall, de piață, unde am salit o supă de rață. O supă de rață în piață. Și acum merg la o altă ieșire și de acolo trebuie să trec cu poți, ca complicat orașul ăsta. Ca să facem tacâmul complet, că e greu să ieși din orașul ăsta, a mai început să și plouă. Și e fix un nord deasupra mea. Acolo e senin, acolo oarecum e senin. Nu s-a oprit ploaia, dar măcar am găsit unul să mă tăpăstez. Ploaie, duce ploaie. Am și ploaia, am prins și ocazia, am primit și o plăcințică, se numește Pau. Good, terima kasih. What is your name? Bem. Yeah. Thank you. Și am făcut un popas aici la râu. Mâncăm niște pui. Aiam. Din nou ocazie, merge azi. Și what was your name? Filman. Face niște kilometri buni special pentru mine și mă duce la drumul principal, la autostradă. Și ascultăm muzică bună, am ascultat niște reggae și lui place Bob Marley. Thank you so much. Yeah, welcome man. Yeah. Longhouse. Vestea proastă, mi s-a rupt un pic rucsacul. O să rezolvăm. Vestea bună, Jesse m-a invitat la el acasă. Asta e o casă lungă, nu e chiar tradițională, e o casă modernă. Dar iată-mă, sunt un sătuc, că tot venea noaptea. Oameni buni, ospitalieri, primitori. Wow, ce
Casa mare. So most of them are traditional instruments. How do you call this one? This is Engkromo. Engkromo. This is the percussion, a drum. Kind of Drum, percussion. this is like similar, right? This is tawa. Tawa. Similar. And there's like This is I cannot remember what it's called. kind of bongo. Bongo or something like that. So you use these sticks for this. What do you call it? The stick. Ding dong. Stick. Yeah, drumsticks. Fiți atenți cum mă joc cu rațele. Ok, la dreapta. La stânga. La dreapta. La stânga. Mă fac tresări de rațe. Mămica și cei 5 purceluși. Ce micuță, ce micuți. Ia uite așa am primit o pălărie tradițională. Nu e clop maramureșan, dar Nu gaură. dacă plouă ce fac. Sunt între noi. Sper să prind repede o mașină. Situația se cam împute. Sarawak, regiunea în care mă aflu, s-a închis și oricine vine trebuie să intre în carantină, așa că am avut bafta, am intrat deja de o săptămână. Brunei e închis, se aude că Indonezia o să închidă granițele. Wow! O să fie bine! E bine că mi-a dat un timp niște măști. Curând cred că va trebui să le pun în folosință. Și hai cu mașinuțele. Gata, la fix, numai când a început să plouă, m-au luat băieții, mergem de până cu Jing. Lee and Nick. Thank you. Yeah. Dar cam pustiu, nu știu dacă e vorba de corona sau nu. Cât e 7, sunt în centru. Cei pe care am văzut până acum doar orang putii, adică oameni albi. Am văzut o familie, păreau a fi nemți, am mai văzut un tip care alerga, încă un moșulică, toți vestici. Toată noaptea aproape, toată noaptea. Și sper să nu plouă toată ziua, căci veștile, uite așa, cum zicea și Mărti, zâmbește, mâine va fi mai rău. Ideea asta în felul următor. Nu cred că o să mai trec în Indonezia, nu știu dacă o să mă lase să trec în Indonezia. Cred că s-au închis deja granițele și chiar dacă nu s-au închis de tot, venind din Malaysia m-ar băga direct în carantină, așa că și oricum Timorul de Est a închis granița cu Indonezia, așa că ajung în Indonezia, aș avea decât o lună, apoi nu pot să merg în Timorul de Est, așa că unde mă duc. Foarte multe țări au închis deja granițele, ca în Europa de altfel, și
Malaysia de asemenea. Și nu doar că au închis granițele, dar nu mai poți, ca în Italia, nu mai poți trece dintr-o regiune în alta. Așa că sunt blocat în Sarawak. Bruneiul e inaccesibil. Și aș fi vrut să ajung să mă reîntorc în Sabah, în Kota Kinabalu, unde am deja o prietenă acolo. Aș putea să stau liniștit în carantină. Da. Sper să se potolească ploaia. Vreau să văd niște orangutani azi și poate o peșteră. Mă gândesc să mă întorc la casa de pe plajă în Mintulu. Cam asta am avut de spus acum. Ia uitați ce frumos mi-am pus cortul la uscat. A plouat de-a rupt. Și dacă nu mi-e sub cortul, nu pot să dorm așa, nu pot să campez noaptea asta. Da, o prietenă care lucrează în aeroport, aici în Sarawak, mi-a confirmat că nu se poate mișca dintr-o regiune în alta. Așa că probabil să mă întorc la șoseța de pe plajă, la pescuit și la vreme frumoasă, că aici. Pe stradă puține lume, mașini puține. Aici, de exemplu, nu poți să mănânci, trebuie să iei la pachet. Păi și hai să fim și noi la mod acum, nu? Am primit niște măști, bine că le-am primit, că prin farmacii nu prea mai găsești. Oricum, magazinele sunt închise. N-am intrat, de când sunt cu cine, n-am intrat în contact cu lume. Dar măcar, dacă vrea să fac autostopul, măcar lumea să aibă încredere, nu? Corona, te distrugem, da? Curând o să dispari. O să fie bine. După cum v-am spus, Kuching înseamnă pisică, orașul pisicilor. Ia uitați, un monument dedicat lor. Un cimitir chinezesc. S-a oprit ploaia, la un moment dat chiar a ieșit și soarele și am putut să-mi sub cortul. Așa că noaptea asta îmi va fi de bază, prieteni buni. Lângă un cimitir, lângă o biserică catolică, o pompă de apă pe aici. Vestea proastă e că cei din satul pescăresc, am vorbit cu ei și le teamă să mă mai accepte din cauza virusului. Dar am vorbit cu tipul care m-a găzduit acum 2 nopți, unde am băut țuică din trestie de copac. Inițial am fost reticent să-l întreb, să nu întreb, dar când n-am altă soluție, o să țin săptămânile astea pe băuturică. Dar măcar sper să ajung acolo, să mă accepte, să fie ok, dar măcar o să fie un loc ferit. Ok. Aici cred că e un paznic ceva. V-am spus ieri când am campat lângă un, cred că era așa ascuns, o vilă rezidențială, ceva, pentru că la un moment dat m-am trezit cu 2 paznici, n-am știut inițial că sunt paznici, am crezut că sunt doar niște localnici și am vreau cu lanternele, ce faci, campezi, e vreo problemă? Nu, e ok. Voi locuiți pe aici? Suntem gardieni. Ok, deci sigur, nu e nicio problemă. Nu. Vezi că sunt niște vreascuri pe aici. Repede am zis, nu fac focul, nu vreau să deranjez, nicio problemă. Nu, dacă vrei, îți dăm noi lanternă, îți faci un foc, să te protejezi de țânțari. Chiar a venit la un moment dat, mă culcasem cu lanternă. Ai brichetă, îți faci focul.
frumos în țară. E ok, ok. Închid cortul, am fermoar. Drăguți. Nu cred că o să am probleme aici. Ideea e să ajung într-un loc unde să stau 2 săptămâni până când 2 săptămâni sau mai bine 18 martie pe 1 aprilie. Până pe 1 aprilie, ci că e blocată țara, să vedem dacă o să continue sau nu. Și la câțiva kilometri e centrul de orangutani. Nu știu dacă poate fi încadrat în tot în rezervații naturale, etc. O să încerc mâine dimineață. Ok, sunt ușor. Cum era de așteptat, și orangutanii sunt în grevă, nu în grevă, în carantină. Toate rezervațiile naturale, toate wildlife center, toate parcurile naturale și așa mai departe. Corona. N-am ocazia nici de data asta să văd orangutani. Să vezi orangutani în habitatul lor natural e destul de dificil. Sunt pe cale de dispariție din cauza tot a noastră, a omului. Sunt doar 2 tipuri de orangutani, orangutanul de Sumatra și de Borneo, adică Sumatra în Indonezia și Borneo aici în Kalimantan, partea indoneziană, Sabah, Sarawak, partea din Malaysia, în Brunei nu există. Am avut cumva prilejul în Sabah, tot un astfel de centru. În schimb, sunt astfel de orangutani, sunt semi-sălbatici, au fost salvați și ulterior li s-a dat drumul, dar în continuare ei sunt obișnuiți cu omul, așa că de 2 ori pe zi e un loc unde sunt hrăniți, așa că vin la păpică, normal, papa gratis. Când am fost la un astfel de centru în Sabah, am ajuns prea târziu și n-am vrut să aștept până la ora de prânz. Fraier cred că am fost. Și dacă vrei să vezi în sălbăticie, destul de greu, trebuie să iei tururi din alea scumpe, mergi cu barca prin junglă, ai nevoie de bănuți. Se întâmplă din cauza, factorul principal este industria uleiului de palmier. S-au tăiat la greu copaci, așa că s-a distrus habitatul orangutanului, din păcate. Așa că tu, orangutanule, nu știu dacă o să am ocazie să te văd altă dată. Vreau să menționez o chestie foarte importantă. Orangutan este un nume local. Orang în limba locală înseamnă om, iar hutan pădure. Așa că el este omul pădurii și în mitologia locală oamenii se trag din orangutani. Kindly be informed that Semengo, asta e numele parcului, Wildlife Center, will be closed for visitation from March 18 until March 31, deci până pe 31 martie. Hai, sper să prindem o ocazie sau niște ocazii până la Saratok, unde am fost găzduit acum 2 zile de Jesse în Longhouse, o casă lungă, modernă, dar a zis că oricând sunt binevenit. Am primit un mesaj că și orașele s-ar închide în aceeași regiune, deci sunt în Sarawak și că nu mai există zboruri cu Ching din Tulu și sunt controale, mașinile sunt oprite în jurul orașului Bintulu. Nu trebuie să ajung acolo, trebuie să ajung în Saratok, sper că până acolo se circule. Okay. Cum face băiatul autostop pe timp de criză, de pandemie. Să vedem, a oprit cineva, nu a oprit. Sper măcar poate camionetele să zică hai, treci în spate acolo, la aer curat. Hai să vedem. Țineți-i public. What is your name? My name is Hank. Hank, thank you so much. Până la urmă, uite, a fost cineva destul de amabil, mult prea amabil să mă ia, mergem până în Serian, cu măști, să ne protejăm și sper să ajung așa, ușor, ușor. Terima kasih, thank you so much. Eu un dit am mai cărnat o coadă, e un blocaj, se pare că
E poliția la mijloc, nu știu dacă, nu știu, se cere anumite documente sau ți se ia temperatura, să vedem ceea ce se întâmplă. E de bine, nu e de bine. Hai să vedem, e un polițist aici, se uită la noi, ne oprește, nu ne oprește. Yay, off we go. Hey. Bye bye police. So I told you, think positive. Yeah. No stop. If you think positive, even white man they will stop. Yeah, maybe because we have masks. Hiking is still working. Nice people still exist. Thanks to Joe. On the halfway. Yeah. Thank you so much. Welcome, man. No problem. Thank you. Cu mașina, cu man, mergem un pic mai departe. Thank you so much. Așa, ușor ajungem. Sunt în Ringin, așa, ușor ajungem. Și în situații de criză găsești oameni minunați care te ajută, sar în ajutor. Într-adevăr, nu e momentul să călătorești, nu e momentul să faci autostopul, dar, fraților, mă duc în Saratov, unde sunt așteptat, să stau acolo 2 săptămâni până trece nebunia, așa că nu vă panicați, nu sunt atât de nebun să călătoresc când e situație de criză, așa că asta e ultimul drum. Nu acel ultim drum. Ok. Hai. Grați-vă. Gata, și ultimul autostop. O familie ei merg spre Miri, așa că o să mă lase în Saratov. Ultimul autostop pe timp de criză. Să auzim mai de bine. Am ajuns, acolo este casa cea lungă, am revenit despre un papa, așa cum eu, chiar mi-a dat prețuțele, bye! Gata masca. Mi-a dat apă, chiar mi-a dat niște bănuți, oameni minunați. Și aici e căsuța unde o să petrec vreo 2 săptămâni în carantină, căsuță, mă rog, căsoaie. Ok, dragilor, e a 4-a zi de carantină națională, deci pe 18 martie Saratov din nou nu se mai mișcă nimeni. E 21. Pentru mine a 3-a zi aici. Până acum, toate bune și frumoase, să zicem, toate bune și frumoase, până când mi-a spus gazda mea, nici măcar afară să nu mai ies, că sau că îi steriliza vecinii, că le dau corona, așa că sunt închis în casă. Pe de-o parte, bine că sunt ca pe la noi, la țară, vecini din ăștia care te invită, hai să bem, și că stau liniștit aici frumos, citesc, poate scriu, mă joc, văd un film, ceva, neța. Ok. Ordinul de restricție s-a prelungit până pe 14 aprilie. Deja sunt de o săptămână în carantină aici. Normal era până pe 31, dar deja s-a hotărât. Așa că încă aproape 3 săptămâni de izolare. De ieri sau de 2 zile s-au luat măsuri și mai drastice, adică a intervenit și armata. Am înțeles că și la noi în țară, ceva de genul ăsta. Așa că nu doar poliția și armata, nu mai ai voie decât să te duci doar în caz de nu știu ce urgență, să treci dintr-un loc în altul cu un document special. Dacă nu, doar până la magazin, un singur membru al familiei sau spital. Și opțiunile sunt foarte limitate. Eu tot ce îmi doresc e să ajung la prietena mea care în cealaltă regiune. Eu sunt în Sarawak, e în Sabah, dar nu se poate circula. Eu mă gândeam, ok, 1 aprilie poate se dă drumul.
și ajung, dar mă gândesc ar fi o variantă cumva să iau pe niște drumuri așa prin junglă, prin trăsătuce, probabil pe jos, în timpul ăsta 3 săptămâni, nu știu, să mă rog 500 de kilometri și apoi când o fi 14 aprilie, să fiu chiar la granița între cele două regiuni și să trec, dar cu armata și cu controlele astea nu știu ce o să fac, sau să rămân aici în continuare, dar nu știu, să încerc să mă simt prost, stau pe capul omului aici. Hai să vă arăt, bine că e casa mare. Bun, aici e balconul, asta e gen hotel, e longhouse, casă lungă, modernă. Sunt familii care îmi împart această casă. Eu stau aici la etaj. Aici e cămărăța mea. Fiecare noapte sunt vizitat de șoricei, de lilieci, de tot felul de insecte. Ok. Și mergem la parter. Eu deja nu am voie să ies din casă. Vecinii sunt crispați, vor să intre în contact cu mine. Aici e living-ul unde doarme el, Jesse îl cheamă. Și bucătăria. Vedeți, e Dita mai căsoiu. El stă singur. În spate o curte. Și trebuie să gândim ce facem. Să auzim de bine. Ce toarnă! Vedeți deja, suntem în 3 aprilie, deja vreo 16 zile de carantină în același loc. Deci sunt aici pe 19 aprilie, da, de 2 săptămâni și mai am încă 2 săptămâni, că am scris ordinul de restricție de mișcare. S-a prelungit pe 1 aprilie până pe 14 aprilie. Deci e o ploaie care lasă să plouă acum. Și sper că atunci când, sper că 14 aprilie voi putea să plec de aici, să se termine și cu vremea asta. Mamă, ce toarnă! Aproape nu există nu plouă, dar pe noi fiecare zi o dată la 2 zi. O ploaie de genul ăsta, dacă te prinde afară, în 5 minute poți să ai tu toate pelerinele, și culete, ești flash. Dacă nu de calea plătești. Și de așa îmi petrec eu carantina, citesc, mă uit la filme, muncesc, număr ploaia. Ok, și dacă până acum ceva timp vecinilor le era frică de mine că o să-mi împrăști corona, acum deja au trecut cele 14 zile, 2 săptămâni, au văzut că sănătos și mă invită la grătarul de weekend, de sâmbătă, și o să fie seara, așa că participăm la pregătiri, facem niște pui cu usturoi și cu ghimbir. Și aici avem, în bambus punem un tip de orez și lapte de cocos. This is coconut milk, right? Yeah. Ok. Și apoi pe foc. Bamboo rice. Bamboo rice. Bamboo rice. Good. Work. Sedikit jah tadi kebaya aku lu nari good na Nó lại đi. Giờ ở đây thấy ao cây đấy nhá.
Gata, se face grătarul aici pe butoi, pe cazan. Și așa arată aici bamboo rice. Bambu rice. Oameni buni, 11 aprilie, ieri pe 10 s-a anunțat că se va extinde perioada de restricție. Deci, pe 14 se va da drumul, se va mai extinde cu încă alte 2 săptămâni până pe 28, aproape mai. Așa că sunt așa câteva zile, probabil până pe 14. În weekendul ăsta chiar e Paștele catolic. Să treacă Paștele și poate luni, azi e deja sâmbătă, să iau din loc. Căci omul ăsta cât să mă țină. Și o iau spre est, nord-est. Nu știu, poate așa, pe jos, ușor, ușor, să ajung măcar la granița cu Saba, prin junglă, prin aventuri. Singurul impediment o să fie vremea, dar mi-a dat Jessie, gazda mea, și o umbrelă. Și o să fie și alte impedimente, poliție, mâncare, duș. Dar ne descurcăm noi. Mersul pe jos nu-l văd ca pe mai mult decât o provocare, căci am făcut Camino de Santiago. Toate nu vor fi. Rucsacul nu știu cât mă ține, am văzut că se desprinde de aici, sandalele la fel. Și dacă o să fie așa cu sus și coborâși, greu de tot. Baterie de asemenea nu prea am. Dacă vremea e cu mine și o să găsesc cât un adăpost din când în când pe timp de ploaie, doar la cort. Cum că e ora 5 și speranțe la mașină nu prea mai am la ora asta și mai a început să toarne mai bine. Am montat cortul. Mă cojesc, năpârlesc ca un șarpe. M-a pârlit soarele și sunt și pe mâini roșu. Here pește la praf. Fie bine.